Binecuvintează, Stăpâne! Binecuvântat este Dumnezeul nostru, întotdeauna, acum și în pururea, și în vecii vecilor. Amin! Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Sfântul Voievod Ștefan cel Mare al Moldovei, care cu dreptate și cu dragoste a cârmuit poporul său, ctitor de locașuri sfinte și apărător al creștinătății, cel cinstit cu numele de atlet al credinței creștine, cu bucurie într-un glas să-i strigăm: Bucură-te, Sfinte Ștefane, apărător al creștinătății! Ai fost crescut de părinții tăi în dragoste de neam și credință, iar la vârsta oșteanului luptător ai fost rânduit de Dumnezeu să conduci țara Moldovei. Pentru aceasta alesul între ierarhi, mitropolitul Teoctist, la locul numit dreptate, Domn te-a uns ca împreună să glăsuim: Bucură-te că din copilărie ai iubit buna podoabă a casei lui Dumnezeu, bucură-te ctitor al multor biserici din țara Moldovei. Bucură-te că și în Transilvania și Muntenia ai zidit locașuri sfinte. Bucură-te că prin acestea ai întărit credința și unitatea neamului tău. Bucură-te că mănăstirea Zografon ai ctitorit-o cu multă dragoste creștinească. Bucură-te că și alte mănăstiri de muntele Atosului cu dărnicie ai ajutat. Bucură-te că astfel, ostenindu-te, Dumnezeu ți-a sfințit viața. Bucură-te că prin înălțarea de biserici și mănăstiri ai întărit credința ortodoxă. Bucură-te că prin zidirea lor ai adus laudă și mulțumire lui Dumnezeu. Bucură-te că prin acestea pilde te-ai făcut cărmuitorilor de țară. Bucură-te că ai păzit dreapta credință. Bucură-te că ai avut credință lucrătoare prin iubire. Bucură-te, Sfinte Ștefane, apărător al creștinătății! Împodobind pe pământ sfinte locașuri, cu daruri multe, biserică nefăcută de mână ți-ai pregătit în ceruri, unde acum te veselești și cu îngerii împreună glăsuiești, cântându-i Dumnezeu, Aleluia! Văzând prin mergulită credința creștină, te-ai împlut de apostolească râvnă în apărare ei, cerând de la Dumnezeu ajutor, și luând ca mijlocitor pe sfinți, pentru aceea cu bucurie îți cântăm așa: Bucură-te că te-a dat iscusit, atleta lui Hristos, bucură-te că Dumnezeu ți-a dat putere în luptele pe care le-ai purtat, bucură-te că sfinții mari mucinici Procopie și Dimitrie te-au dus în lupte și te-au întărit, bucură-te că Sfântul Mare Mucinic Gheorghe pururea ți-a fost ocrotitor, bucură-te că ai făcut icoană cu Sfântul Gheorghe pe steagul oștirii tale, bucură-te că acest mare mucenic, ocrotitor al Moldovei, l-ai ales, bucură-te că în toate cu puterea lui Dumnezeu ai fost biruitor, bucură-te că de primejdia morții în lupte nu te-ai spăimântat, bucură-te oștean înțelept al crucii, bucură-te purtător al biruinței, dăruite din cer, bucură-te ostaș nebiruit al lui Hristos, bucură-te Sfinte Ștefane, apărător al creștinătății. Bucură-te, Sfinte Ștefane, apărător al creștinătății. Mă te luăm în
ți-a venit ajutorul luptele ce ai purtat în apărare credinței, ce de la Dumnezeu tot puternicul, ceea ce toate le împlinește după voința sa, pentru aceasta Sfinte Ștefane, înăvălirile împrătimnicilor cu ajutorul celui, ce de biruință oprim preacântat. Aleluia! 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 Dumnezeu te va ajuta să biruiești, să-i îmbărbătate și te-ai nebunit de curajul pe Dumnezeu și apoi răspătit după dreptate pentru care măsuim bucuri de înțelepte voievod, în care cu sfinte de Dumnezeu ai lucrat, bucuri de care ai mulțumit Dumnezeu pentru ajutorul primit, bucuri de care ai spus pe cei ce ți-au lucrat pentru credință și țară, bucuri de unde care celor cu tine și cu răbdare ești tatu, bucuri de celor rei. Le-ai stat împotrivă, bucuri de pe cei vinovați, înțelepciune și de tat, bucuri de care ai știut să ieși și să muți cu bună în iau. Bucuri de pe fărtași la uciderea tatului tău e tat, bucuri de ceapul de a arătat în lucrur. Bucuri de acesta ai împlinit porunca iubirii de vrăjmași, bucuri de toate mirosite, dar bucuri de dușmani, la pace e chemat, bucuri de Sfinte Ștefane, apărător al creștinătății. Bucuri de Sfinte Ștefane, apărător al creștinătății. Portând biruința asupra plăticilor, ca un mostaș de Hristos, ai socotit după dreptate, ca aceasta vine de la Dumnezeu, pe aceea n-ai încetat, Sfinte Ștefane, să-l lauzi mănăstirea, s-ar răstivire întindu-i încetat, aleluia! Aleluia, aleluia, aleluia! De păturații de mulțimea plătinicilor de altunea, ai înțeles că numai Dumnezeu te poate ajuta drept aceea. Te-ai înțelit să faci voia lui pentru această roată, ca rugător de Dumnezeu și povățător după omnicesc pe Sfântul Daniel Sebastru. De aceea, cu bucurie te lăudăm, bucurite viitorile al străinilor, să faci bucurite Fiul Dumnezeu. Preiubit al Cuviosului Daniel, bucură-te, că pe duhovnicul tău cu smerenie l-ai ascultat. Bucură-te, că prin învățăturile acestea Cuvios ți-ai luminat cugetul. Bucură-te, cinstitorul al lui, al tuturor căruzurilor. Bucură-te, că rugăciunile acestea te-au încredințat. Bucură-te, că prin Sfintele lor veciuri te-ai întărit prin lupte, bucură-te că tu prea cerți după cuvință, i-ai cinstit, bucură-te, că multul mânăstiri și sfiaște i-ai împodobit, bucură-te, că multele tale, Bărnul Dumnezeu, ai împlinit, bucură-te, că țară îndreaptă, credință și creștinătatea, întreaga ai apărat, bucură-te, întâlnire cu voi în voții, în neamuri, bucură-te, Sfinte, Ștefane, apărător al creștinătății. Bucură-te, Sfinte Ștefane, apărător al creștinătății. Mănăstirile Titorite de tine, stăvite Ștefane, cetățele credinții noastre ortodoxe, s-au arătat și candidul noastră ale cunoașterii lui Dumnezeu, iar prin cuvintele Sfinților Părinți ai Bisericii străbune, am învățat să cântăm neîncetat lui Dumnezeu. Aleluia! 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 Ca să vă respectă, ne-ai învățat Dumnezeu Mântuitorul Mare, la postul nebogățirii, să ne rugăm neîncetat învățături pe care tău minte și minte neîncodat, pentru care laudă ca acest recepție. Bucur-te, iubitor, al rugăciunii, bucur-te, rugăciunea ți-a fost cu depărare războaie, bucur-te că prin post rugăciunii te-ai întărit, bucur-te că pe rugăciunii te răzbași, păstuși când văzut ți-ai dăruit, bucur-te că prin evlavă la cunoască Dumnezeu a ajuns, bucur-te să te ori cu vedător cu ce
Bisericii cu Hristos de iubit, bucură-te, Sfinte Ștefane, apărător al creștinătății! Bucură-te, Sfinte Ștefane, apărător al creștinătății! Ca și o portire, te-ai îmbrăcat, Sfinte Ștefane, cu milostenie și curătate inimii, iar Dumnezeu, cunoscătorul inimilor, te-a părăsit atunci când i-ai cerut ajutorul nevoi și necazuri, care mulțumim, te-ai cântat, Aleluia! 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 Având statornică iubire față de Hristos, te-ai îndreptat pururea cu creștinească dragoste către cei din nevoi, de cei grei mâinii ca acestea, bucură-te ajutătorul celor săraci nedreptățiți, bucură-te că pe ei ai iubit pentru dragoste lui Hristos, bucură-te că ai protit de lacomia celor prea bogați, bucură-te că multe familii nevoiași ai ajutat, bucură-te că milostenile tale bucurii au adus celor lipsiți, bucură-te că prin miluirea lor scară către cer ți-ai făcut, bucură-te că rugăciunea și postul cu milostenie ne-ai unit, bucură-te că iconom credincios a darurilor lui Dumnezeu te-ai arătat, bucură-te că bine divertiți în bucățile pământești, celor ce cele duhovnicești te-ai părinsit, bucură-te că nu ți-ai lipit sufletul de cele trecătoare, bucură-te învățătorului al umilei și prietenul săracilor, bucură-te că pentru bunătate, dar Hristos te-a răsplătit cu darul veșnice, bucură-te Ștefane, apărător, Sfinte Ștefane, apărător al creștinătății, Sfinte Ștefane, apărător al creștinătății. Hristos să-L răspătești cu răul celor ce s-au greșit, iertare celor să ți-ai dăruit, iar cei miluit de dragoste ta-au cântat lui Dumnezeu. Aleluia! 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 Din pricina neascultării strămoșii neam luminesc, au fost scoși din rai, iar tu prin smerenie și ascultare, o lună de biruință de la Hristos ai dobândit, astăzi cântăm, bucură-te, Dumnezeu iubitor de smerenie, bucură-te că prin ea ai surpat în iertirele diavolului, bucură-te că prin ea ai îmblânzit pe ceresc, bucură-te că prin smerenie spre cele cerești ai înălțat, bucură-te că biruințele tale lui Hristos i-ai datorat, bucură-te că învângerele tale certare de la Dumnezeu le-ai socotit, bucură-te că prin acestea te-ai păzit de Duhul mândriei, bucură-te că prin smerenie ai rușinat pe cei protivici, bucură-te că țara și biserica neamului prin jertfelnicia ta s-au întărit, bucură-te că pentru smerenia ta Dumnezeu ți-a dat darul înțelepciunii, bucură-te că smerindu-te ți-ai pus toată încrederea în Dumnezeu, bucură-te că dreptatea, dreapta judecată, ți-a fost cumpăna și cărmuirea țării. Bucură-te, Sfinte Ștefane, apărător! Sfinte Ștefane, apărător al creștinătății! Țara și credința te deșește-ne, apărat măritește-ne, crezând în Domnul Hristos, Cel ce ți-a dat ție putere, de aceea împreună cu bine credincioșii tăi oștei, din dragoste cântam lui Dumnezeu, Aleluia! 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 Veniți la mine tot ce eu să nici împrumurat și eu vă voi odihni pe voi. A zis Domnul, era cum cu trăiește, prea multe necazuri se cade nouă să intrăm în Împărăția lui Dumnezeu. La aceste cuvinte, tu slăvite Ștefane, luând aminte cu cea vieții tale, ai purtat-o cu credincie creștinească, pentru care noi îți aducem laude, bucură-te, vremnic ostaș al lui Hristos, bucură-te că necazurile vieții, răbdare le-ai îndurat, bucură-te că moartea celor patru copii ai tăi nu ți-a slăbit în credință, bucură-te că necazuri mai mult te-ai apropiat de Dumnezeu, bucură-te că prin răbdare te-ai întărit în dreapta credință, bucură-te că ai purtat crucea lui Hristos cu multă bucurie, bucură-te că ai fost domnitor harnic, și oștean viteaz, bucură-te că în frânfim n-ai deznădăjduit, bucură-te că sfaturile evlavioasele tale mai le-ai urmat, bucură-te că îndurând mult
multe necazuri, lui Iov te-ai asemănat, bucură-te că ai fost pildă de răbdare în necazuri. Bucură-te, Sfinte Ștefane, apărător al creștinilor. Bucură-te, Sfinte Ștefane, apărător al creștinilor. Indrănit cu luptă de la chilia creștinește, are darurile mine, până la sfârșitul vieții, gândindu-te pururea la sperințele Mântuitorului, pe cercetări cu smerenie l-ai cântat, aleluia! Aleluia, aleluia, aleluia! O iubitorule de Dumnezeu, Sfinte Ștefane, zidește cu rugăciunile tale inimile noastre, altar sfânt, precum ai zidit atâtea biserici și mănăstiri, vinuiește duhurile rele ce se oștesc asupra noastră în chip nevăzut, ocrotește-ne cu rugăciunile tale necontenite și cu darul cel dat ție de la Hristos, precum ai ocrotit pe creștinii din vremea ta, ca împreună să cântăm lui Dumnezeu, aleluia, aleluia, aleluia! Folositor al tuturor creștinilor. Ascultă rugăciunea pe care o înălțăm către tine, noi nevrednicii, cunoaștem îndrăznirea pe care ai dobândit-o prin multe osteneri către Bunul Dumnezeu, care ți-a ascultat rugăciunile tale. Drept aceea te rugăm să ne auzi și fug pe noi când cerem ajutorul tău. Ocrotește bisericile și mănăstirile în pace. Întărește credința slăbită de ispitele acestui viață. Surpă ieresurile, luminează ocărmuitorii, dă vitejie ostașilor, iar nouă tuturor luminează-ne calea mântuirii, ca împreună cu tine în locașul de cele cerești să ne bucurăm în vecii vecilor. Sfântului Binefericiosului Voivod Ștefan cel Mare și pentru ale tuturor Sfinților Săi, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitori. Marelui om și Părintele nostru, în altea Sfinției Bune Vladimir, Mitropolit al Chișineului și al Întregii Moldove, Domnului nostru, Preasfințitului Ioan, Episcopul Sorocii, protopopului, bisericilor Răionului Soroca, protoiereului Mitrofor, Nicolae, împreună cu familia sa, soborului, preoțesc, prezent și rugător împreună cu noi, autorităților locale și
și se roagă, Tăre Doamne, pace să ne dată mântuire asupra celor vrăjbași biruință și păzește pe ei pentru mulți și fericiți. A fost și rămâne pentru posteritate Sfântul Binecredinciosul Voievod Ștefan cel Mare. Preacucernici, părinți, confrați, stimate autorități, iubiți credincioși, prezenți la acest eveniment cultural-religios. Deja al 14-lea an consecutiv, începând cu anul 2008, preoții, sorocii, autoritățile, credincioșii, venim aici, în inima cetății Soroca, așa precum odinioară, cei care au participat la ungerea Domnului Moldovei în Câmpia Dreptății, pentru a elogia această redutabilă personalitate a neamului nostru, a creștinătății universal. Sfântul Binecredincios Ștefan cel Mare s-a făcut cunoscut nu doar pentru noi, ci prin credința și misiunea sa, prin lupta sa acerbă pentru dreptate, credință și neam, s-a descoperit creștinătății și Europei întregi. În fiecare an noi îl cinstim pe Sfântul Binecredincios Voievod la data de 15 iulie, dar la data de 2 iulie demarează decada Sfântul Voievod Ștefan cel Mare, cinstire și omagiu. Iar până la data de 15, în localitățile noastre, cu sprijinul și participarea nemijlocită a parohiilor, a preoților, se desfășoară diverse activități și acțiuni consacrate voievodului. Sfântul Voievod nu ne părăsește pe noi nicicând. Ne veghează ca părinte bun din cerurile desfătării dumnezeiești și ne îndeamnă pe noi pe toți să rămânem în demnitate și în devotament față de neam, față de credință. A fost nu doar un conducător iscusit al poporului în plan administrativ, ci a fost și un părinte. Nu ne este rușine să zicem că a fost un părinte al bisericii, de rând cu vlădicii care au condus biserica în acea perioadă. El a cinstit numele Domnului, l-a slujit pe Dumnezeu până la jertfire de sine, a fost nu doar conducător, ci și apostol al acestui neam. Sfântul Binecredincios Voievod Ștefan cel Mare lasă pentru noi și pentru generațiile următoare credință nestingherită, devoțiune față de credința străbună. Iar noi atunci când mai greșim să ne înălțăm cugetele și creștetele în rugăciune spre Sfântul Voievod, să-L rugăm să ne ierte pentru toate câte greșim și nu izbutim să facem pentru biserică, neam și țară, și să-L rugăm ca prin Sfintele sale rugăciuni noi
să mergem în continuare, slujindu-L pe Hristos, neamul și țara noastră. Amin. Felicitări cu acest eveniment. Yeah.
stâncă neagră, într-un vechi castel, unde cură în poală un râu mititel, plânge și suspină tânăra domniță, dulce și suavă ca o garofiță. Căci în bătălie soțul ei iubit a plecat cu oastea și n-a mai venit. Ochii săi albaștri ard în lăcrămele cum lucesc în rouă două violele. Buclele de aur cad pe albui sân, rozele și crinii pe față se învânt. Însă doamna soacră lângă ea vechează și cu dulci cuvinte o îmbărbătează. Un orologiu sună noaptea jumătate. În castel, în poartă, oare cine bate? Eu sunt, dragă maică, fiul tău dorit. Eu și de la oaste am devenit rănit. Soarta crudă a fost de astă dată. Mica mea uștire fuge sfulgerată. Dar deschide poarta, turcii mă înconjor. Vântul rece suflă, rănile mă dor. Ce spui tu, străine? Ștefan e departe, brațul s-o plimba de mii de morți în parte. Eu sunt a sa mumă, el e fiul meu. Ești tu acela? Nu sunt mumă eu. Însă dacă cerul vrând să îngreuieze anii vieții mele și să mă întristeze, nobilul tău suflet astfel a schimbat. Dacă tu ești Ștefan cu adevărat, apoi tu aici fără beruință nu poți ca să intre cu a mea voință. Du-te la oștire pentru țară mor și-ți va fi mormântul coronat cu flori. Ștefan se întoarce și din cornul-i sună oastea lui zdrobită de prin voia Dună. Popor! Oșteni! Adunați-vă! Oșteni! La luptă! Să ne apărăm țara, să ne apărăm pământul, credința, moartea păgânilor! Moartea păgânilor! Moartea păgânilor! Moartea păgânilor! Ștefan, Ștefan, voievod! Ștefan, Ștefan, voievod! Ștefan, Ștefan, voievod! Ștefan, Ștefan,
Drag popor, oșteni, m-am adunat aici ca să stați mărturie acestui eveniment. 564 de ani e mult și puțin. De când Moldova îmi ieși înainte cu mitropolit, preoți, iegumeni, boieri, răzești și țărani pe câmpul de la dreptate. Și cum vruse Moldova, așa vruse și eu. Că vruia un domn drept, n-am despuiat pe unii ca să îmbogățesc pe alții. Că vruia un domn treaz, am stat de veche la hotare ca să-și odihnească sufletul ei usâmbit. O pădure tânără, unde sunt strămoșii voștri, presărați în toate colțurile Moldovei? Doamne, știi ce a fost în inima mea, că cu tine am fost și nici o deșertăciune nu s-a lipit de sufletul meu, că am stat singur clintit în fața păgânilor. Doamne, osândește-mă pentru păcatele mele, cine mă osândi pentru pacea cu turcii, spre izbătire sărmanului meu popor. Doamne, păzește-i, Doamne!
Eu, Ștefan Voievod, cu mila lui Dumnezeu, domnitor al Moldovei, am coborât către tine poporul meu pentru a-ți întări credința. Luați aminte cuvintele lui Ștefan, care v-a fost baci până la dânci bătrânețe. Moldova n-a fost a strămoșilor mei, n-a fost a mea, nu este a voastră. Moldova este a urmașilor voștri, a urmașilor urmașilor voștri în veacul vecilor. Amin. Fraților, rămâneți frați într-o țară, într-un nume, că suntem puțini pe lume. Fraților, rămâneți frați! Să sați strajă la cotare, să păziți neamul și acesta. Mărie sa, Ștefan Voievod, dragi spectatori, aici comemorarea marelui voievod Ștefan cel Mare și Sfânt i-a sfârșit
și pe final țin să ofer cuvânt vicepreședintelui raionului Soroca, domnul Iuri Tănase. Precucernici părinți, stimați și dragi soroceni, astăzi toată suflarea noastră comemorează plecarea în eternitate a celui mai destoinic conducător, voievod al țării noastre. În cei 47 de ani, 2 luni și 3 săptămâni, cât a fost la cârmă țării, Moldova a fost o țară respectată pe plan mondial și european. Un bărbat de statură mică, dar cu o minte lucidă și cu un curaj deosebit, a făcut în așa fel încât a băgat spaimă în cele mai mari puteri ale Europei. El este, pentru noi toți, un exemplu, mai ales pentru cei care încearcă să conducă o țară, un raion, un oraș. Și noi avem ce învăța de la marele domnitor. În perioada cât a fost la cârma țării, a construit 44 de mănăstiri și biserici. Slavă domnitorului, slavă poporului nostru, dumneavoastră multă sănătate și aveți grijă de dumneavoastră. Mulțumesc! Preacuceniși părinții, în numele oamenilor de cultură vreau să vă mulțumesc pentru susținere și participare în cadrul activității de azi dumneavoastră. Într-adevăr, ați remarcat că este o activitate culturală religioasă. Noi mai avem experiența prin organizarea festivalului de muzică sacră, care tot la fel organizăm susținerea dumneavoastră. Vor mai fi multe activități. Eu vreau să mulțumesc tuturor pentru participare, să mulțumesc colectivilor artistice, colectivul Oranțe de la Palatul de Cultură, doamna Chițan prezentă și merită aplauze dumneavoastră, chiar dacă plouă, văd cum este frumos. Să-i mulțumim la Anatol Rudei, un simbol, cetatea Soroca interpretată. Desigur că bravilor Arcașa, Ștefan condus de Ion Alexei și celor care contribuie, domnul Iurie Babii, erou Ștefan cel Mare, care la fel devine un simbol pentru interpretarea videoclipului, tuturor actorilor teatrului Prometeu, care a fost lui Gheorghe Șefciuc, celor care au regizat, celor care au organizat. Într-adevăr, încă o dată dovedim că raionul Soroca, municipiul Soroca, avem un potențial cultural enorm și întotdeauna suntem gata și facem față cerințelor organizării a evenimentelor culturale. Vreau să mulțumesc tuturor pentru participare și dăm asigură că întotdeauna vom fi un bun exemplu în organizarea activităților de așa amploare, de așa conotație specială cum ar fi comemorarea lui Ștefan cel Mare și Sfânt. Vă mulțumesc! Domnul Nicuța, domnul vicepreședinte,